flight, so please don't work. Should you need any assistance throughout the flight, please don't hesitate to contact the attendant members. Thank you. Promișnăm un semnal luminos cu accentele tocmai fost de către capitanul aeronavei, dar pentru că turbulențele sunt adesea neprevăzute, pentru siguranța dumneavoastră recomandăm să păstrați cifrele buclate pe toată durata zborului. Mai bun oricât spătarea scaunelor pe acest avion în seara batează, vă rugăm să ne forța. Dacă aveți întrebări în legătură cu acest zbor, vă rugăm să contactați un membru echipaj. Vă mulțumim.
Pajama, welcome to Valencia. Local time is 5 minutes past 4 p.m. For your own safety, please be seated with your seatbelts fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off by the captain. Mobile phones must remain switched off until you clear immigration, and smoking is only allowed in the designated areas outside the terminal building. On behalf of Wizz Air, Captain Danilo Lakovic and today's crew members, we hope you enjoy your flight and thank you for flying with Wizz Air. We wish you a pleasant day. Doamne și domnilor, bine ați venit la Valencia. Ora locală este 4 și 5 minute. Vă rugăm să rămâneți așezați cu centurile de siguranță cuplate până la oprirea definitivă a aeronavei la locul final de parcare și stingerea semnalului luminos cuplați centurile. Telefoanele mobile trebuie să rămână închise până ce treceți de controlul pașapoarte, iar fumatul este permis numai în spațiile special amenajate în afara aeroportului. Capitanul Danilo Lakovic și membrii echipajului de astăzi vă mulțumesc pentru alegerea dumneavoastră de a călători cu Wizz Air și vă urează o zi plăcută în continuare. La revedere! Doamnelor și domnilor, încă o dată ne cerem scuze pentru această întârziere care a fost datorată condițiilor meteo nefavorabile din dimineața aceasta. Vă mulțumim pentru înțelegere!